Salut, eu sunt Cristi și astăzi o să vă arăt o zi din viață. Mă rog, 5 lucruri pe care nu le știați despre Bischi. Să-i dăm lana. Primul lucru pe care nu-l știați despre Bischi, puteți să și vedeți, sare foarte sus, uitați-vă, uai cum sare. Stai mă, cu minte. Mă, bă. Na. O să revin cu a doua. Cu a doua chestie care nu o știați despre Bischi. Al doilea lucru pe care nu o știați despre Bischi este că el îi place foarte mult să se joace și... Da mea. Puteți vedea și cum mă trage. Biscu. Ha, mă! Da mea. Mă! Câine. O să revin cu următoarea chestie. Acum, după cum puteți vedea, Bischi, ghiciți ce am aici. Încercați să ghiciți. Aici am niște biscuiți și, în caz că nu știați, lui Bischi îi plac foarte mult și cel mai mult biscuiții. Haideți să vă arăt. Uite la el. Uitați-vă la el. Dacă scot, uite cum vine la mine și cercește. Uite la el. Șezi, Biscu. Mănâncă frumos. Mai e una. Biscu. O să revin. Lucrul pe care nu-l știați despre Bischi este că când cineva mănâncă ceva, Bischi dă iama peste el și începe să plângă și să cerșească. Priviți. Uite-te la el ce față are. Vrei? Uitați. Vrei cozonac? Da? Uitați cum cerșește. Vrei cozonac, Biscu? Cu minte. Șezi. Cu minte. Dă mami o bucățică? O bucățică. Dă mami o bucățică la băiat? Dă mami o bucățică? Bravo! Și ultimul, dar nu cel din urmă, al 5-lea lucru pe care nu-l știați despre Bischi este: uitați, când îi zic, Biscu, mergem afară, hai, mergem afară, hai, mergem afară, hai, uitați cum merge, mergem afară, băietul, mergem, hai mă, mergem afară, hai, mergem afară, hai mă, mergem afară, hai mă, mergem afară, hai afară, mergem afară, hai afară, hai mă, mergem afară, hai băietul afară. Bun, și cam acesta a fost episodul. Nu uitați să dați un like și subscribe și... na.